Tchaikovsky, susținut de Orchestra Simfonică a Filarmonicii Naționale, prim dirijor și director artistic Mihail Agafița, maestru în artă, și invitatul nostru din Cehia, Serghei Calianov. Dragi prieteni, din start vă amintim că pentru a asigura confortul dumneavoastră e necesar să deconectați telefoanele mobile pentru toată durata concertului. Vă mulțumim! Serghei Calianov, cel care va intra în curând pe această scenă, desfășoară o multilaterală activitate artistică, interpretativă și dirijorală, dar și didactică. Profesor la Academia de Muzică din Suedia, Serghei Calianov susține constant cursuri de maestrie în Spania, Grecia, Suedia și Turcia. În calitate de solist, pe lângă numeroasele turnee susținute în Rusia, a concertat în Germania, Marea Britanie, Belgia, Suedia, Spania, Grecia, Turcia, Ungaria și Cehia, alături de mari orchestre simfonice și de cameră. A colaborat cu reputați dirijori și muzicieni din întreaga lume. Pentru programul acestei seri, dânsul a ales să interpreteze 3 creații melopeice, pline de elan și delicatețe, apropiate îndeoseb de sufletul acestuia. Primele 2 sunt semnate de îndrăgitul compozitor ceh, Antonín Dvořák. Veți audia Clit pentru violoncel și orchestră și Rondo pentru violoncel și orchestră semnate de Antonín Dvořák. Interpretează Orchestra Simfonică a Filarmonicii Naționale, solist Serghei Calianov, dirijor Mihail Agafița.
explorează largele posibilități de manifestare a virtuozității solistului, care se împletesc cu expresivitate caldă și bogată în construcții ample simfonice. Lucrarea Variațiuni pe o temă rococo pentru violoncel și orchestră, definitivată în anul 1876, are la bază o melodie grațioasă în stil rococo ce evocă dansurile de curte ale secolului XVIII. Astfel, pe baza acestei teme, Tchaikovsky realizează 7 variațiuni melodice, ritmice și agogice. Piotr Tchaikovsky, Variațiuni pe o temă rococo pentru violoncel și orchestră. Interpretează Orchestra Simfonică a Filarmonicii Naționale, solist Serghei Kalianov, la pupitrul dirijoral Mihail Agafița.